Ok, dar eu dacă acum o să fac o cerere în ban, o să am filmare, corect? Ok, ok, ok. Arată-mi doar filmarea, arată-mi dovada. Arată-mi dovada și o să fac pisițe. Păi, uite dovada aici. Arată-mi, uite, dovada ta. Arată-mi dovada ta. Arată-mi dovada ta, că eu sunt tare curios. Păi și zim... Aveți nevoie de dovezi și motive clare. Arată-mi, arată-mi. Arată-mi! Arată-mi! Cum n-ai voie să-mi arăți? Bine, cheamă-l pe Rostail. Cheamă-l pe Rostail. Pentru că mie nu mi se pare corect că de când a dat Rostail update-ul ăsta, eu accept, frate, dacă mi-arată. Eu accept dacă mi-arată. Ok. Ți se pare că fac ceva? Ia poți să-mi arăți și mie dovada asta? Că trebuie să... Păi... Da. Sau mi-arăți filmarea. Mi-arăți filmarea. Păi arată filmarea, că ai zis că ai filmarea pornită. Ai toată filmarea pornită. Arată filmarea că n-ai vorbit cu rost ai. Eu 375. Ok. Ok, dăm ban. Dăm ban, frate, dăm ban, ia.